Azi e ziua mamei mele, ce bucurie să-i fac. Știu că nu-i treabă nimica, numai pragul să-i legac. Azi e ziua mamei mele, ce bucurie să-i fac. Știu că nu-i treabă nimica, numai pragul să-i legac. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viață numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mamă-i mamă cât-i lumea. Mamă Tamara, astăzi toată lumea frumoasă vine în jurul dumneavoastră pentru că sărbătoriți ceva, da? 60 de veri. La mulți, mulți ani, încă 60 înainte. Sau câte vă doriți. Exact. Noi cu această inimă mare vrem să vă felicităm cu această frumoasă sărbătoare. Și din toată inima primiți cele mai calde și sincere felicitări. Iar pentru femeia asta dulce avem o surpriză tare mare și tare, tare dulce. Doamna Tamara, dar știți oare cine v-a trimis darurile astea așa frumoase? Șișele. Nu, așa se gândește, da? Pentru că aici pe tort aveți un mesaj, iar aici scrie: pentru cea mai scumpă mamă. Pentru cea mai duioasă mamă. Alături îl aveți pe domnul Pietru, da? Și împreună faceți o familie frumoasă, minunată. Și ați făcut și o casă și o masă și copii ați crescut minunați. Iar acești copii vă sunt recunoscători pentru toate. V-au transmis o surpriză dulce, o sticlă de șampanie ca să fie la masa de sărbătoare. O primiți-o din toată inima. Și o floare pentru frumoasa noastră floare. Și aici, pe lângă toate darurile, mai este și un mesaj de felicitare și o să vedeți câți oameni frumoși s-au adunat într-un gând și într-un suflet pentru a o felicita pe scumpa doamna Tamara. Astăzi este o zi specială, pentru că azi s-a născut cea mai scumpă persoană din lume, cea mai bună, cea mai iubită de noi, scumpa noastră mamă. Ne-ai susținut întotdeauna, te-ai bucurat cu sinceritate de toate succesele noastre. Îți spunem azi un sincer mulțumim pentru că existi. Mulțumim pentru că ai avut răbdare cu noi. Mulțumim că ne-ai crescut și ne-ai oferit toată iubirea și toată fericirea de care un copil are atâta nevoie. Tu ești mândria, sprijinul și exemplul nostru de urmat. Cu prilejul zilei tale de naștere, îți dorim sănătate de fier, viață lungă și fericire la nesfârșit. Zile pline cu lumină, cât mai mult cer senin și tot ce este frumos să-ți aparțină. Domnul să te binecuvinteze cu pace și liniște sufletească, pentru că ești un soare blând ce emană în fiecare zi lumină și căldură pentru noi toți. Fie ca toate neplăcerile să dispară, iar toate dezamăgirile să te uite și să rămână în sufletul tău doar speranța și dispoziția bună în sufletul tău. Astăzi, cu toții împreună, suntem lângă tine, cu gândul și cu inima în această caldă felicitare. La mulți ani, încă o dată, iubita noastră mamă, bunică și dulce soacră! Cu drag, această felicitare vine de la fiicele Galina și Svetlana, ginerii Simone și Vladislav și nepoției Erica, Giovanna, Michael, Marius și Evelina. La mulți ani, mamă, bunică și mamă soacră. Uite cât de mulți s-au adunat aici în familia dumneavoastră. Deci, fetele, v-au mărit familia, v-au adus și băieți, și fete, și de toate. Iar asta este cea mai mare bucurie a orice mame, așa este? Da. Ce le transmitem noi acestor fete frumoase? Le mulțumesc și eu lor, acum mă stimează, mă iubesc. Și le doresc tot binele din lume. Să aibă, să le iubească soții, copii. Gândurile cele rele să se spele și cele bune să se adune. Exact. Domnul Pietru, câți ani aveți trăit împreună cu frumoasa doamna Tamara?
Pe data 25 iulie, 40 de ani. Uite ce frumos! 40 de ani, tot vară! Tot. Toți sunteți de vară sărbătorile, da? Și cum au fost 40 de ani alături de doamna Tamara? Fost bine. Unii mai greu, unii mai ușor, dar viața a trecut. Împreună ați mers umăr la umăr, mână de mână. Și la greu și la ușor. Și la greu și la ușor. Și așa s-o țineți toată viața. Pentru că cine dacă nu, sunteți sprijinul unul la celălalt, așa-i? Ce-i dorim noi la scumpa soție? Multă sănătate, multă succes de la copii, la nepoți și străini, ne facă să îmbătrânim. Frumos! Și tot timpul să vă vedem așa frumoși și luminați. Amar la tine! Amar! 40 de ani! Când ați împlinit 100 ani, mai tine. Atunci de 3 ori amar! Hai, amar la tine! Bravo! Îi doresc fi sănătoasă și să ai răbdare cu noi și câteodată și noi să ne ierți de toate greșelile. Și fii întotdeauna cum te-am avut. În viață, numai cel care nu se naște și ala nu greșește. Dar restul, toți greșim. Știi bine. Mie îi doresc mult sănătate și sper că noi nu suntem aici în tătanu, dar sper că să ne vedem în tătanu și să ai grijă, dar mai vii și e pe la noi, mai des și ori. Da, doamna Tamara, ne mai ducem în vizită. Exact. Scumpii mei copilași, vă iubesc. Vă doresc mult, mult sănătate, că m-ați stimat și mă iubiți. Și să ne întâlnim mai des, nu numai. Succes mai departe, să ne întâlnim, să trecem ziua de azi mai departe, cu veselie, bucurie și voi bună! Exact. Mulți ani înainte, câți o fi de la Dumnezeu, așa la deal și la vale prin cărarea asta sâmblață. Să vă creșteți nepoții și numai bucurii să aveți. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că am să crești și plec în lume. Doar acum îmi dau seama ce dreptate avea mama. Ea săraca știa bine că am să crești și plec în lume. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viață numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește. Mamă-i mamă cât-i lumea, mamă-i viață numai una. S-o iubești cât mai trăiește, asta-i tot ce își dorește.